Statele Unite sunt în pragul falimentului. America lui Barack Obama riscă să intre în incapacitate de plată dacă nu evită dezastrul intern. SUA va sta din nou la originea unei noi crize economice mondiale. Mai grave, după cum spune chiar șeful de la Casa Albă. Statele Unite nu au prea multe variante să evite blocajul financiar dacă membrii Congresului nu acceptă majorarea limitei datoriei publice. O soluție ar fi ca Banca Centrală să opereze ca broker al trezoreriei pe piețele financiare. Președintele mai are o variantă de avarie. Poate folosi un amendament din Constituție pentru a ignora Congresul, însă Obama a anunțat că nu concepe să se ajungă până aici. Congress has a responsibility to make sure we pay our bills. We've always paid them in the past. Obama le propune liderilor din Congres o nouă înțelegere. Le cere ca în loc de o reducere de 2.000 de miliarde de dolari a cheltuielilor să accepte o reducere de 4.000. Asta ar însemna că republicanii acceptă mărirea impozitelor și reducerea bugetului de apărare, iar democrații acceptă reduceri de buget în sectorul medical. Presa americană scrie că o astfel de variantă ar putea chiar să funcționeze. Însuși președintele s-a arătat optimist. My expectation is that over the next week to 2 weeks that Congress working with the White House comes up with a deal that solves our deficit, solves our debt problems. O înțelegere în acest război între Casa Albă și Congres este vitală pentru economia mondială. If they don't get a deal in the next couple of weeks, interest rates could soar, the nation's credit could be downgraded, and the economy could spiral into a second recession or worse. Termenul limită pentru evitarea unei noi crize economice este 2 august.